Încă nu s-a vândut, se pare. Deci o să ne mai jucăm noi, să vedem ce să mai facem și după o să revenim. Tough as nails, hard as a rock. Let's kick some bully. Nyt mennään 200 BPM! The disease do not complain! Deci eu am 3 conturi. Let's kick this up a notch! If I throw in my spoon in the corner! De ce n-a plecat? Poate că era bot. Let's jump into Cold Butter! I haven't got time for this! You just got run rolling! I ran to the finish like a moose in a swamp! The disease do not complain! Time for trouble! Life is not just dancing on roses! And so the forest answers as you scream! What's the cookie? They make you grow a suffering device! I ran to the finish like a moose in a swamp! I rocket, you just roll, even the smallest cow has holes! Ca să știi ce nu sunt toxic, doar la mine. Must be through it!
victory dance! Drum roll, please! I haven't got time for Pain doesn't kill, but it makes you weak. Must be Drooles! There is weakness leaving the body. I haven't got time for this. Drums up you go, boom, boom, boom. Dashing like the cymbal. Let's slip the cat on the table. Time for some roller breaking beats! Life is not just dancing on rollers. Ah! Turn my butt and settle the bracelet. Botalei mei, bravo, bravo! Înscrieți-vă la campionatele mondiale, că sunteți top! Let's jump into cold water! Even the smallest cow has horns! You kiss the bee, you guide the didn't miss a beat! Even the smallest cow has horns! Fight the coffee! Bă, frate, numai cu boți mă bagă! N-ai cum să joci cu boții ăștia, n-ai cum! Nu ai boți!
După meciul ăsta verificăm dacă a venit tonul. Hai să uităm, nici eu stau să-i vorbesc și eu pe camera. Da, vine cu... Vine cu ne-a văzut. Nu sunt de exercițiu, boss, acum ia-și boss. Acolo, bun, era să mor. Ai prea rupe, prea rupe. Bă, frate! Deci, brocul ăla ce-a făcut? Ziceți-mi! Nu, bă, vere, bă, frate! Random ăștia să se lase de brol. Iară, bă! De ce a dat brocul ăla play again? Păi, uitați-vă, bă, fratele ăștia, bă, uite-te, bă, la Brock. Da. Aici, aici. Nu m-a lăsat aici. Mă duc eu după el. Dă-i, mă! Așa. Ah, cum a scăpat! Bine! Eu aș vrea să fac asta, dar nu vreau să fac bine, mă, băie! Hai să facem un start de pe sau să facem misiune. Bă, hai să facem misiune după. Încă 2 ore. This is deeply uncomfortable. Hai că o să vorbesc. Mai bine. Ca să știți și dacă acest videoclip s-a postat, să vă uitați pe canalul de YouTube. Pentru că acolo s-a postat. They makes you grow and suffer in defiance. Countdown to chaos. Hai că ăla-i cam de ăla. Ain't no monkeying around over here. There's my fun. Bă, frate, deci ăsta zici că e pe altă lume. Doamne, doamne. Ce faci, mă, Vericu? Bine, mă. Îmi mai trebuie un win. Nu mi-am făcut toate misiunile, cred. Ăla cu plugin, cred că la fel. Bă, frate, dar ce face? Bot rău ăla, e bot, lasă-te. Botul. E bot. Ce nu e bot, deci da, încă 2 play-uri. După meciul ăsta trebuie să-l câștig și să mai dau un play-uri. Vedeți misiunile cu play again. Let's jump into cold water. Bă, cutia de sus. Dă-i! Don't tap out. Du-le!
Mamă, frate, ce m-a rupt la damage pe mine acolo. Că nenorocit. Ce face, mă, ăla? Ne-am dus. Bine. Trebuie să câștigăm meciul ăsta ca să facem la mulțumesc. Te rog. Nu mă întrebați ce ca un nebun. Please. Hai că win. Messi. De ce ai zis? Messi sau Ronaldo? Eu... Ain't no monkey Poate că around. tu te-ai văzut. Ronaldo e de 10 ori mai bun. Și dacă Messi are Cupa Mondială și... Adică Cupa Mondială ar fi frate. Nu trebuie să faci, trebuie să faci Franța. Adică ce dacă o are și dacă are o balonă de aur? Nu contează. Că Ronaldo e mai bun. Ce s-a întâmplat aici? Vere, nu o să vedem momentul ăla. Vreau să fie funny momentul ăla. Trebuia să fie funny moment. Bine, mă. Gata, și funcționă. Acum o să intrăm. Tonali. Dă-i una în cap. Dă-i. Unde e ultimul? Unde e ultimul? Chaos. Da. O să stăm să le căutăm. De ce nu? E aici. Aha, nu l-a găsit. Bine, mă. Era asta și tensiunile. Și ceea ce s-a făcut. Epic. Super rare. Mamă, mă, că am pus acolo. Mamă, cât XP! Mă facem o să arăt acum. Deci contul ăsta chiar aici mai bine nu sunt. Nu! Du-te, mă! Ce fac cu atâtea power-point-uri? Am înțeles, pe contul mare am o grămadă de coins-uri, aici o grămadă de porcuri. Dar hai să intrăm pe FIFA. Poate de data asta ne l-a dat și nouă, frate. O vere când să vinde Tonali-ul ăsta. Că m-a nebunit pe creier. Tonali, vinde verul odată. Hai, mă. Deci și nu o să chiar a rămas cum rău. Banana mai e pe aici. Slăboselazi, așa cred că se numește. Nu știu cum se zice. Valverde, Raisen, Douglas, Mitoma, Amana, Roberto, Acuna, Ake, Gomez, Cucurella, Messi, Lute, Da. Hai că opresc și videoclipul că m-am plictisit. O să dau eu drumul la videoclip când o să vină. Pa, pa!